Bine să veni la mobilisima.ro. De obicei vă prezentăm device-uri mici, apoi un pic mai mari, uneori chiar și mașini. Dar de data asta e ceva electrocasnic. French Door Bespoke AI Hybrid Cooling de la Samsung, care are o tehnologie AI Vision care identifică ce bagi în frigider, folosind AI și camere. Și mai mult decât atât, știe și când expiră și poate să-ți ofere și sugestii. Aici sunt marcate, uite, one item just put in the fridge. Deci o listă de alimente și o să vezi de aici cu niște bulinuțe marcate colorat ce expiră cât mai curând și poți chiar tu să marchezi și foarte tare e că îți arată data de expirare citind eticheta sa. Frigiderul ăsta mai are și o armă secretă. Pe lângă deschiderea sa așa, încât să pui toate alimentele tale, mai are și o ușă de care inițial nici nu mi-am dat seama. Tragi de aici, să tragem corect, și deschizi zona asta de dozator cu o cară specială. Și aici și un beverage center, dacă vrei, dacă chef de niște apă rece sau altele de genul ăsta. Să nu uităm și de dozatorul de gheață dublu și de compartimentul acesta de congelator, dacă vrei să ții niște cărăraie pentru grătare, că tot e vremea frumoasă. Ăsta este Bespoke AI Hybrid Cooling de la Samsung și o să vă zic atât. A luat premiu pentru design și are o grămadă de AI, are și comandă vocală prin Bixby, poți să facă un smoothie cu ingredientele astea și rata pe lună este în jur de 469 de lei. O să faceți un clip mai detaliat Hey, Bixby. pe YouTube. Bine să veni la mobilisima.ro, de obicei Open the doors. Doors opening.